A venit smurdul. A venit smurdul. Smurdul întotdeauna vine cu un echipaj de poliție aici. Crazy. Hai să gustăm. Dacă ți se pare că e prea multă pâine, scoate afară pâinea și mănânci numai hamonul. Suntem la cel mai vechi restaurant din lume, prieten. De unde s-a surat undeva. Deci, și aici sunt prețurile, să vedeți și voi. Prin ploaie în Madrid. Ce poate fi mai frumos? Oh, dar mare! Dar în apartament, nu este casă, apartament. Vorbim de apartament. Este un apartament de 2 nivele care a fost separate, 500 de metri pătrați fiecare apartament, 11 milioane de euro. Dacă sunteți interesați, contactați pe mine și vă dau numărul lui Istvan. Numai 11.000 de euro apartament. milioane. Milioane. Prieten fain, am ajuns în Madrid, n-am mai făcut vlog până aici, că oricum veneam pe autostradă. Aventura în Madrid începe acum cu un Duster. Și am alături pe Dorin. Vă salut pe toți! Un nou prieten, pot să spun. Prieten virtual de mult și un nou prieten. Și mă bucur că merg cu Duster, vă dați seama. Din asta am avut și eu, modelul 1, dar benzină. Deci, absolut incredibil. Și v-am spus și ieri, în finalul vlogului, că mi se îndeplinește un vis să mă duc la stadionul Real Madrid. Chiar dacă Dorin e fan Atletico și noi ar trebui să ne dușmănim, să ne batem, să ne înjurăm, dar nu, oamenii nu sunt așa, din niște motive sportive, nu o să... Fiecare ține cu ce vrea, nu? Asta pe stadion. Asta pe stadion, știi? Pe stadion. Unde mai mergem azi? Ce ai pregătit? Ai zis să fii pe mâna ta. Pe mâna mea o să fii, dar sper ca locurile în care o să te duc sunt emblematice pentru Madrid. Îi Plaza Mayor, primăria din Madrid, unde e și kilometru zero, punctul kilometru zero, Gran Via și pe urmă încet o să urcăm pe Bulevardul Castellana ca să ajungem să-ți îndeplinești visul tău de mic copil, să ajungi la stadionul Real Madrid. Fai, chiar vine furtuna de la 6, noi atunci intrăm în stadion. Spune-te, Dorin, dacă nu e secret, de când stai în Spania? 23 de ani. Și din România de unde te tragi? Eu știu, dar din Târgu Mureș. Târgu Mureș, oraș cu flori. Târgu Mureș. Deci Dorin știe un pic și ungurește. Igen. Valomit peselek, nem șocot, dar asta îi. Fele apă, fele viz. Spaniolă știe mai bine. Cred că ai învățat perfect spaniolă de când... Perfect, nu cred că pot să spun că am învățat perfect, pentru că am învățat-o la muncă. Nu am studiat nimica, necazul te învață. Până la urmă, ca să poți să fii integrat într-o societate, în primul rând trebuie ca să te comunici. Odată ce înveți să te comunici sau încerci să te comunici, asimilezi obiceiurile din zona respectivă, le îmbini cu obiceiurile din țară de la tine. Aici se vorbește, am înțeles, spaniolă curată. În Catalonia, abia că n-am înțeles nimic în spaniolă. În sudul Spaniei se vorbea tot iarăși ceva diferit, un dialect. Sunt foarte multe regiuni autonome. Da. Asta probabil o să înțeleagă și în România și o să dispară toate dușmănelile alea care n-au niciun fel de sens. În Barcelona, de exemplu, se vorbește catalana, în Valencia se vorbește valenciana. Spania pot să spun că e dezvoltată. Deci acum am văzut foarte mult din Spania și știi ce m-a surprins ieri? Uite, am fost la Kaufland. Era o domnișoară foarte drăguță la casă. Cred că ai fost la Carrefour, pentru că la Kaufland aici Scuză-mă mai departe. Da, am și filmat Carrefour, da. Și am cumpărat nu multe. Și primul lucru când m-a salutat ăla, m-a întrebat dacă vrea să mă ajute să pună în plasă. Deci să mă ajute să punem în plasă.
și a spus, îmi cer scuze, nu știu spaniolă, engleză, și a vorbit fata perfect engleză. Am zis, normal că nu trebuie să mă ajute, că pot să pun în plasă, dar mi-a zâmbit și am avut deja o seară mult mai faină. Aici trebuie să mai schimbăm un pic mentalitatea. Oriunde am intrat la hotel, oriunde am intrat la benzinărie, oriunde m-am întâlnit în parcare, au venit oamenii la mine, a venit din România cu motorul, spaniolii, toată lumea sunt erau drăguți și aici te întrerup și îți spun o anecdotă din Târgu Mureș. Am intrat într-un aprozar, am salutat, la care vânzătorul mi-a zis, da, mă cunoști de undeva? Da, aici trebuie să schimbăm un pic mentalitatea, fiindcă băi, iubirea este în fiecare dintre noi. Dacă puțin zâmbim și noi pe altul, poate și acel om va zâmbi, dar aici serviciile, cum am spus, am mai fost în multe magazine jos pălăria, deci categoric e number one, că am mai fost și în Germania și în alte țări, nu se compară. Aici am întâlnit cel mai fain oameni zâmbitori și în Portugalia. Să știi, și în Portugalia mi-a plăcut foarte mult. Până la urmă sânge latin. Da. Și am intrat într-o pizzerie cu un amic cu care m-am întâlnit în Lisabona și chiar închidea, că e siesta. Și zice, amicul meu, uite, a venit din România special, că e o pizză interesantă acolo, mai specială. Și nu-i bai, închidem, dar vă fac pizza. Dacă a venit din România omul, știi, și așa, foarte drăguț, deci nu am închis, gata, du-te. Da, ok. Acum unde suntem? Acum suntem pe una dintre centurile Madridului, M40. Sunt aici și când am venit atâta poduri, viaducturi, autostrăzi. Asta ne ajungem la un moment dat în care putem opri în parcare fără să trebuiască să plătim. Dar nu plata e problema, că problema aici e locul de parcare și de acolo vom lua transportul public. Acolo a fost... se văd cele 5 blocuri dur, de fapt se văd 4, că unul dintre ele e mai micuț, care sunt construite pe fostul teren de antrenament al Real Madrid. Suntem la metroul din Madrid. Când s-a băgat la noi în magazinul Universal Someșu, în satul mare, în anii... Cred că tipul nu știu era Someșu. Scară culisantă, mergea și era frică să urce pe Eu țin minte de scara mecanică din Cluj-Napoca. Noi de la Târgu Mureș mergeam mai repede la Cluj-Napoca. Și distracția copiilor era să te dai 10 ture cu scara și ăla era parcul de distracții. Eu țin minte că veneau oameni de vârstă și se uitau și nu a putut să, nu avea curaj să meargă. Și aici așteptăm metrou. 4 minute zice că vine. Deci stăm. Vine trenul nostru. Am coborât, am urcat de fapt din metrou și suntem unde suntem? Acum suntem în Gran Via. În Gran Via. Asta în înseamnă... centrul Madridului. Suntem în centru. Suntem în centru. Aici firmele cele mai reprezentative, de modă. Aș trebuie să ai un geamantat de bani să vii la cumpărături, nu? Uite, Adidas aici. Da. Și acum coborâm către Sol. Încolo, nu? Ok, hai să mergem. Hello, Madrid! Asta după excursia de jumătate de oră cu metrou, pentru că la nimeni nu place metrou. Am venit o jumătate de oră. O jumătate de oră am venit. Da, mai așa am povestit că nu, deci zici că am venit 3 minute. Aici bănuiesc terase peste tot, o să vedem, nu? Terase și turiști. Da, păi... Aici coborâm de pe Calle Montera către kilometru 0, unde e primăria din Madrid. Kilometru 0 la noi, în satul mare, toți motocicliștii merg la kilometru 0, limita de județ de satul mare și Sălaj. No, atunci le trimit
Un salut de la kilometru zero din Madrid. Da, deci asta e un alt kilometru zero. Și există bornă unde? Borna e în sol. Practic de acolo sunt toate măsurătorile de pe autostrăzile din Spania. Da, dar lume multă și... Un lucru și interesant, grădinile sâmbătă este azi. grădinile verticale, în momentul în care totul e beton, trebuie să găsești posibilitatea să respiri aer curat. Opa, s-a agățat roliul. Asta e mașina poliției, poliția. Aici ai o secție de poliție. Cetățenii trebuie să fie protejați până la urmă, atunci cel mai bun ce BMW-uri electrice au. Sau BMW electric mașina poliției. Cred că da, nu știu. Sigur. Așa de deschimbate. Da, sigur, ăsta e electric. Dar și ăsta deja hujulit peste tot. Aici, julitura, ai văzut mașina mea? Da, da, toate mașinile poliției sunt hujulite tare. Soția ce-o zis? Trage Duster-ul să nu cumva să cadă pe motor, nu motorul pe Duster. Uite, au și scutere, o grămadă de scutere. Polițiștii. Văd că terasele sunt pline, deci dacă vrea să stăm undeva jos, nici nu am putea. Cu răbdare totul se face. Ah, ok. Dar aici fiecare zi așa lume multă sau doar că e sâmbătă? Astăzi e chiar puțină lume. Ah, ok. Deci astăzi avem noroc că putem circula. Dacă ai zis că foarte mulți deja au plecat, că vine săptămâna mare și mulți deja și-au scos concediu. Aici, în Spania, la voi, cum e legalizat? Dar nu-i chiar de tot legalizat. Să fumezi nu-i legalizat. E un magazin cu produse, cu creme, cu uleiurile esențiale din CBD. În Barcelona, a povestit Robert, mergi în bar și acolo poți. Acolo poți. În clubul ăla, cum se zice, poți, da. Sunt cluburile de fumători. Da, pe stradă nu poți, dar tu mergi în clubul ăla, poți. No, aici unde am ajuns? Aici suntem în sol. În sol? Practic aici e primăria Madridului, da. Ceasul care dă ora exactă la cumpăna dintre ani. Deci aici iese lumea de Revelion. Aici iasă lumea de Revelion și se fac cele mai mari chefuri în aer liber de Revelion. Și asta este primăria. Și asta e primăria. Și guvernul unde este? Mai încolo, bănuiesc? Guvernul e în Moncloa. Ok. Și camera deputaților ar fi mai aproape de aici, poate o să ajungem și pe acolo când mergem către Santiago Bernabéu. Și acum ne apropiem la kilometru zero, unde o să vezi foarte multă lume adunată, să știi că e acolo. Avem și pe King Kong acolo. Dar acum chiar e fai vremea pe tu plimbat. 18 grade, cred că. 16, dar chiar e bine. Ai văzut pe King Kong? Cred că o să mai vedem mai multe personaje. Acum să stai în King Kong e ok, dar la 40 de grade... Da, locul de muncă. Are ventilator acolo în cur. Locul de muncă... Stai să avem ventilatorul în cur. Ai văzut? Și merge culerul. Sigur îl răcește că e cald. Nu, cred că îl și răcește și umflă, că nu cred să fie chiar așa de forțos. Da. Aici am ajuns la kilometru zero. Da? Stai că facem o puțină... Filmez pe alții. Deci să știți că e kilometru zero. Eu nu neapărat la poză, că am filmat, e ok, putem merge. Da? E ok? Ok. Haideți să urcăm în Plaza Mayor și din Plaza Mayor o să coborâm la Palatul Real. Și de acolo mai vedem ce facem. A venit Smurdu. Smurdu întotdeauna vine cu un echipaj de poliție aici. Da? Pentru că nu știi niciodată ce s-a întâmplat. Deci în momentul în care îl chem de pe stradă, poliția e acolo. Numai mai puțin dacă nu-l chem că spui că ai rămas cu spatele blocat în apartament, atunci nu mai vine poliția.
fi Asta e curios, calea de la Postas care ne duce în Plața Major, în piața mare. aș fi curios asta cu show de castravetă, dacă nu sunt români. Aici tipicul bocadillo de jamon. Da? Ce este? Ce înseamnă? Deci asta e un sandwich din hamon. Nu ăsta ai zis tu ceva. Nu, la muzeul de hamon mergem aici pe lângă că e peste drum. Poate și degusta, nu cred. Nu, dar putem lua un sandwich și putem să-l mâncăm liniștiți. Peste tot e hamon. O jamón rápido. Intrăm aici? Hai să intrăm. Știi Haide că că așa. eu am ajuns în rai. Așa cantitate de hamon câtă este aici nu este nicăieri. Nu știu, eu aș mânca fiecare zi unul întreg. Deci așa agățați și spuși la uscat. Nu se poate coborî, nu. Ba, da. Și putem lua unul. S-a oprit ăla în fața, că zic că nu ne lasă. Zic, oh. Am ajuns în rai. Raiul care trece prin stomac. Păi, mi-e place să mănânc, se vede pe mine. Ești chiar subțire. Oh, uite-te acolo. Stai să dau zoom. Nu mai reușesc să dau zoom. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de reducere NEO, vei beneficia automat de 5% reducere. Ai venit în Spania. Dorin, cum spune, trăiască berea. Que viva la cerveza. Bună, rău. Aici spaniolii se duce la bere La bere și la vin. și la hamon. Și ăsta ai cerut pentru noi? Da. Hai să gustăm. Dacă ți se pare că e prea multă pâine, scoate afară pâinea și mănânci numai hamonul. Mai venim. A venit ploaia peste Madrid, așa picură. Acum când am alimentat cu o bere, deja nu mai contează ploaia. După o bere și un bocadillo de jamon, altfel vezi viața. Da. Aici ajungem la piața, Piața Mare, Plața Major. piața mare. Hamon peste tot și aici, uite cum e învelit. Piața mare. Aici suntem. Aici sunt locuințe sau? Sunt și locuințe. Ce e foarte interesant, fresca de pe clădire. Aha. Acum e o clădire a administrației locale de aici. Nu, dar ce întreb dacă cineva are aici locuințe, cred că valorează. Extraordinar de mult. Nu la vânzare, ci mai mult să o închiriezi în momentul în care sunt evenimente și o Da, televiziune da. ți-l închiriază ca să filmeze. Aici sunt concerte, evenimente, să țin. Se fac concerte, foarte multe lucruri. Fresca de pe... Mai de mult a fost o Stai să vii mai aproape și să vadă sau. casă de toleranță, de aia și Da? Cu madame, cu madame și cu madame-uri. îți lași bărbați. Acum nu mai este. Acum nu. Și steagul ăla roșu cu steluțe. Ăla e steagul Comunității Madrid. Steagul cum? Madridului. Am înțeles. Comunitatea Europeană, Da, da, da. Spania și a Madridului în sine, steagul primăriei. Aha. Frumos. Frumos.
Hai să vă arăt pe Trump. Cred că prins și eu o nuntă. Bă, vii aici și tot dat de Trump și aici. Unde ajungem acum? Mercado de San Mercado Miguel? de San Miguel. Mercado înseamnă magazin sau... nu știu. Mercado piață. Piață. A fost mai de mult o piață în care e transformată în cea mai turistică piață posibilă din Madrid. No. În care Prieteni, aici intrăm la cel mai turistic piață de gourmet. Acum văd că... Ola. Chica. Aici trebuie să ne luptăm. Atenție la buzunare. în primul rând Aici trebuie să facă sens unic, știi, să putem circula mai bine. nu ar mai avea aceeași Ăsta e farmecul, că... aici sunt fructele de mare, acolo sunt fructele de coteț. Da. Bine ai zis. Totul într-o simbioză extraordinară. Aici nu știu cum poți să stai să mănânci. Incredibil. Uite, cașcaval. Wow! Iarăși o slăbăcină de-a mea, cașcavalurile. Și acum standul de murături. Măslinele în Martini. Crazy. E interesant. Și gălăgia asta, știi? gălăgia și sunetul paharelor. Sunetul paharelor, a discuțiilor, a voie bune. Dulciul, fii atent ce e aici. Dumnezeule. Unde suntem acum? Acum suntem în jurul Plasei Mayor, una dintre străzile care cel mai mult îmi place mie, care are foarte, foarte, foarte multe baruri, terase, restaurante și se află și faimosul restaurant Sobrinos de Botín. Cum? Sobrinos? De Botín. Are ceva, înseamnă ceva? Îs nepoții a unei persoane, cred că unul dintre cele mai vechi restaurante din Madrid. Uite cum a pus gratia aici, dacă că, cum ai zis tu, că mai mult se dă bine, că Pur și simplu să de nu cred că cine au acolo să fure, nu știu ce, o ușă. Las Cuevas de Luis Candelas. Ce accent de transilvanian am avut. Păi și tu ești din Transilvania, așa că... Aici se mănâncă, se bea. Postal la Macarena. Macarena. Știți piesa? Ricksha. Ricksha mai modern, așa. E chiar electrică. Ricksha de Madrid. Hai. Hello. Uite, l-au acoperit pe ei. Aici avem. Aici e restaurantul Sobrino de Botín, Asta unul dintre zis. cele mai vechi. Ce e cel mai interesant, că are o machetă a restaurantului, o parte din restaurant e făcută machetă. Asta e macheta. Asta e Bucătăria. bucătăria și unul dintre Și etaje. pus cenușii acolo jos. Și Ce celelalte fain. etaje
e în cealaltă vitrină, pentru că are 3 nivele. Vezi că nici am putea să mâncăm aici, mă întreba dacă pentru ăștia dacă au rezervare, zis că nu, o trimis la plimbare. Dar ce fain e. Uite, scrie acolo. Certificat. Stai-mă cu mine. Stai că-l iau și așa o să pot să intri. Oldest restaurant in the world is restaurant Batin. Nu, mă, e cel mai vechi din lume. Uite, oldest restaurant in the world. Nu, aia aflu și eu astăzi, aia nu am știut. Restaurant Batin, cale cu Madrid, Spain, which opened în 1725 s-a deschis. Footer together since in origine. Frate, Guinness i-o dat. Deci, Eu asta nu am știut. Am știut că e cel mai vechi din Madrid. nu, suntem la cel mai vechi restaurant din lume, prieten. Până în 1725 n-a fost restaurant. Probabil o fi fost de atunci primul restaurant înregistrat. No, verificat și pe internet, ăsta este un certificat de la Guinness Record, așa că interesant. Da, probabil de aceea și vin mulți turiști aici, dai seama. Opa, scuză-mă. Și aici sus e restaurantul la nivele? Aici sunt nivelele restaurantului. Da. Uite și aici este certificatul, deci nu trebuia să mă chinui acolo. Uite, scrie foarte clar. De restaurant in the world. Deci, și aici sunt prețurile, să vedeți și voi. Felicitări, domnule Botin. Așa se chema pomul, nu? Probabil. Cu siguranță. Felicitări! Ați făcut o treabă bună atunci, păcat că nu mai trăiți. Ce interesant e că continuă să facă aceeași treabă bună, pentru că Da, asta e ceva... Dar știi de ce? Esperamos. A avut cap, moștenitorii. acum suntem la tradiționalii churros con ciocolate. Cum se mănâncă? La ora 5 după amiaza, cel mai bun e churros con ciocolate. Sau dimineața cu cafeaua. În ciocolata caldă, foarte frumos. Perfecto. O delicatesă. Perfecto. Hai să încercăm. Mai am luat o bucățică mică pentru video. Foarte gustos. Guratați, dacă veniți în Spania. Ploaia nu s-a oprit, am un feeling când m-am plimbat prin Sarajevo, când m-am arătat Sarajevo în ianuarie. Identic a fost, a plouat, m-am plimbat atunci. Acum măcar te plouă și pe tine. Asta e. Probabil o să crește mai mari. Eu nu mai vreau. Ajungem la regele Felipe VI și nu vă gândiți la porcării, a 6-lea înseamnă Sexto. Domnul Felipe, sunteți acasă? M-am adus un acțibil cu Neo Adventure în România. Auzi, ce zice? Aia să lipim pe poartă un acțibil. Păi așa ar trebui să... Da, auzi, vrei să lipești pe poartă și la catedrala unde s-au căsătorit? Nu știu. Suntem și la catedrală și la palat. Aici e Palatul Regal. Ai s-o căsătorit? Și în partea stângă se vede Catedrala Almudena, unde s-a oficiat căsătoria. Deci el chiar stă aici, regele? Nu. Nu? E doar un loc simbolic. Un loc simbolic. Palatul Regal, dar el nu locuiește aici. Mă uit la geamurile alea. N-am avut bani să pună geam termopan, regele, sau cum? Probabil că... Știi, o firmă bună din satul mare. Prieteni, hai, trimit agentul să dea ofertă, să dea ce-am pune. Ar avea ceva de lucru. Niciodată să nu spui nu, se zice. Bravo, mă. Tuc. Deci avem și o mică Indie aici în Madrid. O mică Indie autohtonă. Da, dar n-are feeling-ul ăla, știi? Aici nu se clapsonează, nu se... Și asta e catedrala? Și asta e catedrala. Și lumea tot unde intră aici la coada asta mare?
Cred că tot la Palatul Regal e coada, Ceva pentru că galeria, la Sorala, e ceva galerie de artă, vezi? Sorala... Sorodea. Sorodea. Eu nu sunt cu arta, numai cu muzica, arta muzicii. Sorodea. Probabil că e celebră. Uite cum stă lumea la coadă să intre aici. Păi, voi o să stați până mâine aici pe ploaie, până ce intrați. Galeria de la Colecciones Reales. Pardon. Colecția Regale este aici, uite, vezi? Galeria de la Colecciones Regales. Deci cel mai bine bate Transformers cu Regale. Deci, hăpt, ai nimerit unde să vii, frate. Hai de capul meu. Deci, eu în așa ploaie am venit ieri toată ziua cu moto. Bănuiesc că îi plăcut la un moment Bă, nu dat. te udă, că ai cască, ai echipament, deci nu ești. Acum m-am mutat mai tare, știi? Da. Prin ploaie în Madrid. Ce poate fi mai frumos? Ploaie pe moto, ploaie pe jos în Madrid și ploaie până acasă, până în Barcelona măcar. Dar vă las așa, numărați voi câte etaje sunt, că eu n-am reușit. Opriți imaginea și numărați câte etaje. Ne fuge imagine. Ăsta tare zgâria norii că o plouat, vezi? Ăstea-s de vină. Uite cine e de vină. Turnurile, gemene. Hai că e verde. Turnurile gemene se acolo. văd în Suntem față. în- Porta Europei. Suntem într-un cartier mai nou aici, sau nu știu ce, aici, în Madrid. Și aici ziceai că aici a fost terenul de antrenament. al Aici au Real fost Madrid. terenurile de antrenament a baza sportivă Și de la Real Madrid și am vândut. peste noapte s-au construit turnurile. Colegul, și pe tine te plouă cu 1000 XR. Da. Și aici sunt birouri, bănuiesc, nu locuințe. Sunt birouri și un hotel. Birouri și un hotel. În spate avem spitalul județean. Torre Emperador Castellana. Oh, da mare. Și aici zgâriem norii. Ai grijă. Ia, pă, știu, deja Adidas și de vară, cel mai bine să umbli în apă cu ele, să știți. Singur avantaj că rapid se uscă. Zici că sunt în New York. Dar știi cum e, te obișnuiești. Când am mers în New York printre clădiri, era deja așa m-am obișnuit. Când am văzut unul cu 70 de etaje, zic că ăsta e mic. Unde a zis că e mall-ul? Încolo? Aici în spate. Trebuie să mergem să bem o cafea, să ne uscăm un pic, că peste o oră jumate avem întâlnire cu Florentino Perez, președintele Real Madrid, care este un urmăritor al canalului meu. Și vrea să-mi dea volanul de aur, nu balonul de aur. Opa, asta urma și negru. Sau nu mai voie să zici negru. Păi negru. E negru. Negru frumos. Domnule, ce culoare are E mașina negru asta? E albă. frumos. Kaleido. Ce mititei te simți când... Ce mic. Acum suntem în Begonia San Martin, ne apropiem de Plaza Castilla, chiar coborâm pe Bulevardul Castellana. Este, a zis că cel mai aproape, cel mai scumpe cartiere. Aici deja e dintre cartierele cele mai scumpe din Madrid. Un apartament poate să coste fără niciun fel de Hai, ăsta dar de aici, și de toate, exemplu, un apartament aici cu 3 camere. undeva la 400.000 de euro fără niciun fel de problemă. Deci aici, în blocul ăsta, bine, și frumos aici. Și frumos, 400.000 de euro. Cam acolo bate. În partea stângă poate că 380, că nu are flori. Și parcarea e de plată. Ai căutat? Stai.
Opa, ăsta e mai fain, 750, că sare piscina blocul, vezi? Ventila Almeda Madrid, asta cumpărăm, 1.000.000 numai. Are 160 de metri pătrați. Dar probabil mai multă de aia. casă la țară. Eu am 280 de metri pătrați. Bine că este. Nu? Și cu cât se dă închirie un apartament din ăsta? În jur la 1500, 2000, 3000, depinde. Prieteni, s-a oprit și ploaia, e soare, e frumos, nu știu câte grade sunt, 16 grade, dar acum cum e soare se simte și mai cald și încet, încet ajungem la Teatrul Viselor, ăla știu că e altă echipă, nu la Manchester, ci ajungem la visul meu, la Santiago Bernabeu, încă nu prea se vede, numai colțul de aici. Pentru tine, suportul Atletico, nu prea spune nimic așa stadion. Bă, Nu vreau să intru în polemici. Auzi de ce șmecherie să vii cu suporter de Atletico. Deci cum mai merge pe Ghencea cu suporter de Dinamo, ca să înțelegeți. Cred că aici e și mai rău decât... Să nu spui că din echipele românești ești de Steaua. Cu Steaua, deci l-am nimerit și aici. Nu nimerim la niciuna. Deci la niciuna nu nimerim. Da, hai să spun că țin cu Asa Armata Târgu Mureș, sau nu mai este. Da, din păcate nu mai există. Aia e numai amintire, o amintire frumoasă. Da. Din păcate. Cu Bölöni, încă acolo a început. Acolo a început totul cu Bölöni, cu Botezan, cu Munteanu, cu Hainal. Da, știu, țin. Alea s-a amintit. Da. No, dar știi cum e? Eu dacă vrei mă duc cu tine la pe Atletico și nu o să plâng. Dar nici eu nu plâng că am venit aici cu tine, stai liniștit. Eu zic că ăsta este un sport, dar și trebuie să luăm Nu e un sport, dar serios. un sport serios, da. Deci acum știi ce? Oricum vreau un tricou de Real Madrid și pe mine o să mă plimb în Barcelona. Cred că s-a uitat lumea așa, puțin mai ciudat, nu? Nu cred. Nu? Eu cred că nu. Aici sunt foarte multe tricouri de Barcelona și... Da? No. Stai așa. Prieten, mă gândesc să mănânc ceva aici la restaurantul din față. Se numește Ritz, nu știu ce e ăsta. E ceva din ăsta, pentru bombardier, ca mine, ca noi, nu? Numai un Bentley stă acolo sau nu, un Maybach. Cine a fost la Ritz să mănânce, să-mi scrie aici prețurile înainte să intru în comentarii, că merită să intru sau nu, mâncarea e bună. Au mici. Nu știu, oare au mici? Nu cred. Nici nu cred, dar răcituri precis. Cum poți mă cred? Dar uite, a venit Globo la Ritz. Vezi? Ăla cu Food Panda. Doar la baie. Nu vreau să vă stric plăcerea. Iștvan, nu vreau Vezi că să eu stric te filmez plăcerea între timp să nu vorbești urât. Glumesc. Suntem acum. Ce piață asta, prieten? Suntem în Neptuno. Uite ce fain culori sunt în cameră. Hai să-ți arăt. Wow! Doamnelor și domnilor, acum cu domnul Bertici Atila, suntem aici în spate, avem... Stai să-ți dau un microfon că nu se aude, stai așa. Ce vorbești? No, acum spune, unde suntem? Doamnelor, domnișoară și domnilor, bine ați venit în centrul Madridului. Aici în spate avem hotelul Ritz, unul dintre cele mai vestite și mai frumoase ceva hoteluri hostal. de lux. Da, ceva hostal. Înainte de a merge să se culce, Atila avea să le salute așa. Acolo în spate este Bursa Madridului, aici acolo se... Au probleme acum, sunt probleme cu taxele, cu Trump. Da. Suntem lângă unul dintre cele mai importante muzee, El Prado, și aici suntem în Plaza de Neptuno.
Tatăl Locoman. Dorin, nu te duce, că aici e plaza ta, nu? Aici a venit să sărbătoriți. Aici sărbătorim, dar din când în când. Nu întotdeauna, din când în când. Ca să înțelegeți, în piața asta vine Atletico Madrid la fiecare 30 de ani să sărbătorească Cupa Regelui, care mai câștigă și ei la fiecare 35 de ani. Deci când s-a mutat Dorin în Spania, a sărbătorit odată aici. Mai răruț, că e mai drăguț. Bine zici, mai răuț că e mai drăguț. Sărbătorim, dar sărbătorim cu dignitate. Ok. Dar e frumos parcul ăsta, nu știu cum îi zice, dar foarte mult verde aici, în zona asta. Atila, Da. ca să-ți faci o idee, de aici, dacă mergeam pe jos, dacă nu era ploaie, ajungeam la Santiago Bernabéu. Santiago Bernabéu e exact pe bulevardul Ok, și stai că, acum tu să ne spui, este o stradă unde a zis că 10 km jumate, cum se numește? Da, aici avem în spatele nostru Paseo de la Castellana, care începe jos lângă Atocha și merge în sus, trece de Bernabéu până în San Martín, noul nord al Madridului. Și fapt divers, cea mai lungă stradă din Spania, cred că este Calle Atocha, care începe undeva în spatele nostru, lângă Cibeles, acolo unde este Porta de Alcalá, Calle Alcalá, da. Și merge aproape până la aeroportul din Madrid. Are 10 km jumate și vreo 700 de numere de stradă. Și vreau să vă mai spun ceva, nu știu dacă putem să facem ăsta public, dacă nu îl tăiem. Ai spus că este un apartament mai încolo, nu mai știu unde, de vânzare. Spune tu, cât costă apartamentul acela? Da, era se vindea de fapt două apartamente, 500 de metri pătrat fiecare. 500 de metri pătrați. Este undeva acolo, aproape, deci lângă geamurile dădeau spre Museo del Prado. Și lângă ambasada, nu, ambasada americană mai încoace. Dar în apartament, nu este casă, apartament, vorbim de Da, apartament. este un apartament de 2 nivele care a fost separate, 500 de metri pătrați fiecare apartament, 11 milioane de euro. Dacă sunteți interesați, Contactați pe mine și vă dau numărul lui Istvan. Numai 11.000 de euro apartament. Milioane. Milioane. Chiar, Ori multe, într-un geat. metru pătrat. Deci sunt niște prețuri, 11 milioane de euro. Da. No. Pe unde mergem, băieți? Dați subscribe foame. și la follow ca omul ăsta să poată cumpăra, să mai trebuiască să stea aici la băgăuna asta. La Ritz. Să cumpăr apartamentul. Băi, Eu știți- promit că o dau gratis chiria la toți. Știți ce greu e să stai aici în patul lui Procus din Ritz? E mai bine să-și cumpere omul apartament. Da. Uite, autobuzul din Madrid. Câte autobuze cumpărăm din 11 milioane de euro? multe. Da, uite că e plin hotelul Ritz. Chiar dacă e scump, nu știu câte o cameră, dar 500 de euro sigur este. 1200. 1200 pe noapte? Da, prieteni, noi mai suntem aici cu Dorin, este ora 9:43. O să vă mai filmez puțin. Bateria este la 7%, microfoanele deja sunt pe moarte. Am filmat azi foarte mult, așa că nu știu, o să vă arătăm ceva, dar rămâneți aici, nu plecați nicăieri. Desfaceți încă o bere. Și spunând că nu este foarte cald deja. Plus că pe noi ne-a prins ploaia, noi deja. Aici ce clădire este mare? Are ceva... Cuartelul General del Ejército. Cuartelul General al Armatei. Oh, aici este armata. Armata e cu noi, cum am strigat în 89. Tinerii nu mai știu. Ora 10 seara, lumea pe stradă, bine, ei încep cina la 8, că e siesta. Și toată lumea merge, zâmbește, vorbește, gesticulează. Unul mănâncă scurtă, unul în palton de iarnă, nu contează. E frumos. Eu pot să spun de acum, prima dată sunt în Madrid, prima dată a fost în Barcelona, că Madridul este mult, mult peste Barcelona. Și acum puteți să spuneți că nu, puteți să aruncați piatra la mine, eu așa cred. Este o părere subiectivă. Mergem cu autobuzul, nu cu metrou. Cu metrou. Cu metrou. Nu știu de ce cred așa, parcă
Singurul avantaj a Barcelona e că are mare. Acolo e marea și e frumos acolo în zonă, dar așa ca și oraș, ca și vibe, îmi place mult mai mult Madridul. Dar dacă voi ați fost în cele două orașe sau dacă chiar ați locuit, chiar vă rog să scrieți în comentarii dacă eu văd bine sau nu văd bine. Tu ai fost în Barcelona, care îți place mai mult? Barcelona îmi place că are mare, dar de locuit locuiesc în Madrid. Dacă mi-ar fi plăcut așa de mult Barcelona, locuiam în Barcelona. Da, Madridul mi se pare mult mai... Are curbă, ăsta deja care are niște străzi cu curbe. Nu e așa pătrat, dar, nu știu, are alt vibe Madridul. Eu dacă ar trebui să mă mut undeva de cele două orașe, sigur Madridul aș alege. Că aici e Real Madrid. Glumesc, da. Se vede și porta de Alcalá, care de acolo începe Calle Alcalá, cea mai lungă stradă din... Mai apropo că nu mai avem numai un microfon, trebuie să ne îmbrățișăm să te auzi. Uite, fetele, să rămână. Și eu merg. Și acum că ăsta auzit că n-a spus să rămână, că s-a la mine. Așa, unde urcăm, scuză-mă că... Acum urcăm pe Gran Via. Dar înainte cumpărăm un Rolex aici în față, uite. Scrie Rolex. Da, e mult mai matinal aici, nu știu. Oricum eu luni ajung din nou în Barcelona și mai dau o șansă, mai vizitez, mai mă duc până la mare. Foarte fain bulevardul. Lume multă pe stradă. Cred că aici trebuie să stăm o săptămână să filmăm. Palabra que más abierta. Uite și aici, la restaurant ce codă e. Deci aici, dacă ți-e foame în Madrid seara, nu prea poți să mănânci, că... Uite, fii atent. Ce codă. Unde am început aproape vlogul, acolo terminăm de Madrid. Am venit cu metrou, Dorin nu mai are microfon, așa că o să strige. A fost super fain. O zi faină. Mersi tare mult că Eu îți mulțumesc că ai venit. cu mine. Mulțumim și lui Iștvan dacă se uită la vlog și la Junior. Și cred că nu te-ai plictisit cu mine, sper. Sper că nici tu nu te-ai plictisit cu mine. Absolut nu. Astăzi am avut de toate. Căldură, soare, ploi, nu știu. Astăzi a fost o zi super faină, nici nu mă gândesc că mâine am de mers foarte mult cu motorul pe ploaie. Cu motocicletă, cu mașină, cu metrou. Da, deci azi a fost... Stai, și am făcut 250 de km până aici la tine. Deci astăzi a fost super fain, o să dorm foarte bine. Și mâine plecăm la Lleida, prieteni, unde am luat cazare. Mâine avem de făcut 500 de kilometri, nu știu, pe ploaie, va fi interesant. Rămâneți pe canal. Mulțumesc, Dorine, că ai fost cu mine și uite, mi-am făcut din nou un nou prieten. Tot timpul am spus că cel mai bun prieten am pe care l-am cunoscut datorită vlogurilor. Și în octombrie mă întorc la meci. Hai, vă îmbrățișez. Pa, pa! Să rămână!